Sunt Călișora în România și mi-am recuperat contul mare. Yay! Și pot să filmez mai de pe el. Sunt Haiducii Roșii Junior number 1. Mereu. Sunt mulțumit de clanul ăsta. În 5 minute se deschide și Silver Chest-ul. Și peste 7 meciuri o să-mi vină un Giant Chest. Și în 9 meciuri un Epic Chest. Foarte tare. Deci cum la Classic Challenge-ul acesta. Ok, să vedem ce se va întâmpla. Nu. Facem că n-am dat la multiplayer. Nu. Fac, n-am decul meu. Oricum nu mi-am arătat. Dar în fine, înțelegeți voi. Eu dăm să schimb decul. Fuck. Shit. Ok. Eu de cum am uitat să schimb decul? Și bine că nu plec la multiplayer. Ok, să legăm după aia cu decul meu. Să facem 2 win-uri. 2 lose-uri și niciun și 4 win-uri. Să altă. După cum bine putea să fuck. Eu știu să joc cu cărțile astea. Da, nu știu să joc cu cărțile astea. Mai cu mine nu mai știu să joc. Dar cu Witch și Canu și fuck. Nici upgradate, n-am cărțile din decul ăsta. Genial. Am pus așa la mișto, oricum mi-a pierdut meciul 100%, dar am pus așa cărțile astea la mișto. Poate apucă un hit, Giant ar fi genial. Dar să fie genial, nu. Fuck you, și ce targetează ăla. Au. Fuck you, bitch. You're just a fucking bitch. You're a bitch. You're a big bitch. Okay. Bitch. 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 Fuck you. Ok. Crocantea. Am făcut multe ori la clanul ăsta. Ok, acesta este decul meu. Da, am bandit. Păi ne pusește ăsta, Nauci cu Graveyard. Și am de 11 Royal Giant pe care să-l nerfeze. Asta e challenge-ul. Pum pum pum. Level 8. O cream că e hoc de 8. Nu știu de ce. Am învățat să nu mai râd. Nu e bine să râzi. Oricum nu l-am bătaie. Am glumit așa. Și am aici microfon. Care se încercă de foarte bine. E microfonul de la căștile pe care mi-a cumpărat astăzi. Haide. De fapt, e cam de logo pregătit dacă e ceva. Scarmi. Ok. Hai,
Ok. Hai că mai are puțin pe turn. Frumos cu mobizen. Haha, acum am asta. Pac! Mă întreb dacă când vine să spuneți Electro Wizard-ul, dacă mor ăia. Față, am pus banditul. Băi, bun banditul ăla. Chiar foarte bun. În loc de el aveam Zeb pe care l-am de 11. Am spus pe care... Fuck you! Am de 11 și Zeb, doar că nu e în deck. Oh my god, are de 5. What the fuck is here? Ok, mai are de 30, oricum îl batem pe ăsta. Triche sunt. Și Supercharge-ul ăla. Fuck you, bitch. Pac! Mamă, de să-mi place banditul. Care gen de mediu ăla foarte fain. Ok, hai că mor dintr-o lovitură. Hai că nu lasăm dea una. Poate mă bate la final. L-am dat să-mi dea una. Ok, am pus pe River. Și fuck. When the police comes straight from the underground. Uite că avem încă Electro Wizard-ul alive. Cred că dacă avea Zepo cu un level mai mare muria. Tot ce e acolo. Fuck. Nu trebuie Ice Wizard înainte. Hai, ok, că a dat una. O să pun un hog. Doar că încă eram sigur. Și, bun. Hai că-i dau 3 coroane lui ăsta. GG. Ce-a făcut asta? El a pus pe... Da, pro player, confund. E clar, este aici un pro... Un neplayer pe care l-am văzut în viața mea. Hai, măi, oricum ăștia mor dintr-o lovitură când se spawnează ăla. Fuck. Poate mă bate. Bă, cred că câștigă pentru că le-a făcut milă la jucători de cărțile maxate pe care le are. Ok. Hi-hi-hi-ha. Câștigat. Poate să intrăm și la un grand când facem 100 de abonați. Deck-ul greșit. Și cu handicapat un friendly bowl. Și intră cu deck-ul greșit. What the fuck? Țăran. Ha, mă, care ești mecher acum? Că nu pică ceva bun. Țăran. Hai, mă. Ce nume e? Spaima șoselelor? Eu pe că știm scrie. Mă păstrăm asta. Asta o să macie. Atacă macie. Pe cupe. Ok, level 10 ca de obicei. Dacă câștigăm, intrăm în arena 3100 de cupe. Maxim bestul meu tine 410 cupe. Ok, deja până acum văd un deck de pro player. De cât ai fireball-ul ăla? Parcă de 8 trebuie fireball ca să ce mare Electro Wizard de one shot. Ce că le-am mai dat viață ca să mai mor cu fireball, le-am mai dat viață.
Executioner de 4. Hai să ținem logul pentru... Fuck. Speak. Ce sper că ți... Este până speak. Ce fuck. Hai că omor ăla. Bă. Gata. Refresh. Ceva, nu știu, oprește-te. Zic că joc destul de binișor. Eu cred că sunt făcute în Franța. Căștile. Cred că sunt de extrem de bine. Și gen pot să le fac foarte mari și mici încât să-ți încape în buzunar. Sunt căști de alea gen de gaming, dar când sunt de gaming. Da, e gen model din ala și pot le fac atât de mici să intre în buzunar și nu sunt de alea elastice, de plastic. Bine, buzunar puțin mai adânci. Ai de viața mea, ce-mi face ăsta? Nu te cred, intră el în 3200. Nu eu. De ce a făcut aia? Ok, un ups. Fuck. Speak. Fuck. Fuck. Speak. Hai, acum trebuie să targetez. Acum, Electro Wizard pentru site-ul ăla. Ca în CSGO. Ca în CSGO. I play CSGO every day. Every day I die. Speak. Fuck. Oh. G fucking G, dude. GG. Mamă, cum a fost ăsta pentru un gol acesta. Yay. LOL. Mamă, cum mi-am dat. Ultima secundă. 2 gol în chesturi. A, da, și astăzi și o să vă arăt stats-urile, site-ul cu care vă puteți vedea rotația voastră de chesturi epic, super magical și legendary. Stats Royal se numește, scrieți pur și simplu Stats Royal. Intru aici, eu știu pe de... Puteți să intrați cu orice, să intru cu Google Chrome. Puteți intra cu orice vreți, cu la browser, nu știu, tag. Eu știu tagul pe de rost, să pot să zic 8 UV 20 Q Y0. Hai că mai avem, cred că dacă nu știu, ăsta e tagul. Ok, asta e trimba, se zice cu pe Higest și trebuie să se, în 5 de minute se va updata profesional. Da, deja m-a picat, deci pe 5 chesturi îmi vine acest Giant Chest, după aia Epic Chest la 7 chesturi, adică scrie de chesturi, de peste 201 chesturi un Super Magical Chest și peste 250 un Legendary Chest. Foarte tare aplicația, adică site. În fine, și cam asta a fost cu viitoare